O reconstituire a unui spectacol de dans. După cum se observă în picturile Eugeniei Enescu, forma și culoarea joacă un rol important, artista încercând să redea vizitatorului acestei expoziții un adevărat spectacol din care nu lipsesc grația și feminitatea. Pe o gamă de roșuri care le amestec și le combin, bineînțeles că mai bag și alte culori, dar tot roșu rămâne mai atenuat sau mai puternic. Deci asta depinde de ochiul artistului. Aceeași idee de feminitate este exploatată cu eleganță și în formele pe care Eugenia Enescu încearcă să le dea sticlei, surprinsă și nuanțată în mod plăcut de căldura focului. Am ales sticla pe parcurs pentru că este foarte spectaculoasă, iar mie îmi place foarte mult spectacolul. Deci, în mod special, dansurile, balerinele, sunt taxată de foarte mulți ani pe așa ceva, pe mișcări, și în sticlă și în pictură am încercat să redau majoritatea lucrurilor această mișcare. Participantă la numeroase expoziții de artă românească peste hotare, artista, o feministă convinsă de altfel, reușește să surprindă în mod plăcut prin bogăția formelor și a culorilor. Cei care nu au vizitat această expoziție o mai pot vedea până pe 17 octombrie la Galeria Căminul Artei.